Am și eu o slăbiciune. Ce? Și eu sunt. Dorințele grațioase mele prietene Mari Popescu sunt pentru mine porunci, la care mă spun cu atât mai bucuros cu cât văd că prietena mea nu abuzează niciodată de influența nemărginită, ci știe bine că exercită asupra mea. De data asta, ce mare lucru îmi cere. Stimate amice, știu ce prieten ești cu profesorul Costică Ionescu și cât nu e în stare să-ți refuzi o rugăminte. Mă îndatorez până în suflet dacă obții de la el pentru elevul Mitică Georgescu din clasa 4 liceul 10 la latină nota 7, fără de care băiatul, care mi-e rudă de aproape, rămâne și anul acesta repetent, ceea ce ar fi o mare nenorocire pentru familia lui, o familie dintre cele mai bune, și pentru mine o mare mâhnire, cu cele mai afectuoase salutări a dumitale bună prietenă, Mari Popescu. Irezistibilă grație. Cât știi de frumoasă porunce și ce bine s-a nemerit. Ionescu are și el o slăbiciune. Și el e om, ține la mine și nu e stare să mă refuze. Repede mă arunc într-o birjă și alerg la Ionescu, profesorul de latinești. Dragă Costică, vin la tine sigur că n-ai să mă refuzi. Știu că pot conta pe amiciția ta și nu permit amândoi în moment că cazul de față vii vorba, am înțeles, de o chestiune care mă interesează în așa grad încât că n-aș fi pe deplin convins că tu, care mi-ai dovedit întotdeauna fără a dezminți niciodată o afecțiune ce poți zice că la rândul meu o fi necesar. Bine, am înțeles. Nu trebuia să mă iei așa de departe. Vii să mă rogi pentru vreo loază de elev de-ai mei. Nu e loază Costică, nu. E dintr-o familie dintre cele mai bune, mi-e rudă. Da, cine știe ce leneș, ce dobitoc. Nu e adevărat, dragă Costică, nu, e un băiat prea cum se cade. Să nu mă lași, vin la tine sigur că n-ai să mă refuzi, știu cât pot conta pe amiciția ta și nu permite amândoi în moment că cazul de față fie vorba, mă înțelegi o chestiune atât de... Lasă astea. Știi că ți-o la tine. Ce mai încap între noi astfel de fraze banale. Ce notă vrei să-i dau pârlitului tău de protejat? 7, dragă Costică. 7. Băi, dacă nu fi știi nimic animalul. Acum și tu zic că nu știe pe ce marcă, eu o să fie cel din tâi și pe urmă care se treacă fără să știe. Nu, te rog, dragă Costică, dacă rămâne băiatul repetent încă un an, e nenorocire mare pentru familia lui, o familie între cele mai bune și pentru mine o mare mâhnire. Irezistibilă milogeală prietenească. Ce bine știi tu să poruncești. Să-ți fac asta. Să-i dau nepricopsitului 7. Mersi, dragă Costică, mare pomană îți faci. Cum îl cheamă? Eu caut repede în buzunare scrisoarea domnișoarei Mari Popescu, nu e? Zic lui Costică, un moment, și ies ca din pușcă, sar în birjă și alerg acasă. Acasă scrisorica nicăieri, fugă la domnișoara Popescu. Prea grațioasă mea prietenă, lucrul merge bine. Am obținut de la profesorul ta dorită, decât acum am nevoie să știu numele protejatului matale. Cum îl cheamă pe tânărul? Ți-am scris numele în scrisoarea mea. Da, scrisoarea dumitale am rătăcit-o acasă printre alte hârtii și lucrul este urgent, ca să nu pierd vremea căutând oamenii la dumneata. Cum îl cheamă pe tânărul? Zău... Nu mai țiu minte, pentru că, trebuie să spun, Madame Preotescu, o foarte bună prietena mea, la care țiu foarte mult, nu sunt în stare să-i refuz nimica, m-a rugat să-ți scriu că știe că ții foarte mult la mine și nu mă refuzi niciodată. Și ești foarte bun prieten cu domnul profesor Costică Ionescu, care ține foarte mult la dumneata și nu e în stare să-ți refuze nimic. Atunci e de făcut, zic. Du-te dumneata la Madame Preotescu și întreabă cum îl cheamă pe băiatul pe care mi l-a recomandat să ți-l recomand dumitale. Sărut mănușițele. Și alerg la preotească. Zic, Madame Preotescu, uite la ce am venit să vă deranjez. Ați recomandat amicii mele domnișoarei Mari Popescu pe un tânăr să mi recomande mie să recomand amicului meu Costică Ionescu, profesorul. Da. Ei, cum îl cheamă? Nu ți-a scris Mari? Ba da, am rătăcit scrisoarea și domnișoara Popescu a uitat cum îl cheamă și m-a trimis să spuneți dumneavoastră. Eu.
drept să-ți spun că nu mai țiu minte. Că i-am avut numele pe o însemnărică pe care am lăsat-o la... Mari. La Mari. Da, putem afla de la... asta. Diaconeasca. Diaconeasca. Că și-a de... Și-a aici aproape. Da. Că ea m-a rugat. Că știe că ține... Marii la mine. Și dumneata nu refuzi nimic lui Marii. Și domnul... Domnul profesorul? Costică Ionescu. Costică Ionescu. Nu te refuză niciodată. Atunci zic cum facem. Ei, stai nițel. Că mă duc să trimit să cheme pe Diaconeasca. Că și-a de aceea aproape. N-aștept mult, Madame Diaconescu vine, dar fatalitate și dumneavoastră se află în aceeași necunoștință despre numele junelui nostru protejat. Însemnărica i-a dat-o amicii sale, Madame Protescu. Ce-i de făcut? Alergă la Economeasca. La Economeasca, de acolo la Săchelărească, pe urmă la Piscupească. În sfârșit am dat de izvor. Tânărul este nepoțelul lui Madame Piscupescu, băiatul surioarei dumneaei al lui Madame Dăscălescu, mitică Dăscălescu. Nimic nu refuză. Madame Piscupescu lui Madame Dăscălescu, Madame Săchelărescu lui Madame Piscupescu, Madame Economescu lui Madame Săchelărescu, Madame Diaconescu lui Madame Economescu, Madame Protescu lui Madame Diaconescu, lui Șara Popescu lui Madame Protescu, eu lui Șara Popescu și mie amicul Costică Ionescu. Alerg la Costică Ionescu. Dragă Costică, să nu mă lași. Viu la tine, sigur că n-ai să mă refuzi. Știu cât pot cota pe amiciția ta și nu-mi permit la modul în moment că cazul de față. Lasă, omule, fleacurile. Să-i dai nota 7, cum ai promis. Cui, frate? Lui Mitică Dăscălescu. Mitică Dăscălescu. Dăscălescu. Mitică Dăscălescu. Dăscălescu. Mitică Dăscălescu. Nu ți-o minte să am vreun elev cu așa nume? Se poate. Stai să vedem. Și să uităm Catamage. Nu. N-am niciun Mitică Dăscălescu în cursul inferior. Ai făcut confuzie. O fi în cursul superior. Alerg de data asta trebuie la Madame Piscupescu. Madame Piscupescu, de ce clasă de examene poțelul matale? De clasa 6. A, zic eu, bine. Și dau fuga înapoi la Ionescu, zic, e clasa 6 a Mitică Dăscălescu al meu. Păi atunci nu e la mine. E la Georgescu. Îl cunoști pe Georgescu? Nu, tu nu-l cunoști că ți-e coleg. Ba, da, că ține foarte mult la mine. Nu e în stare să-mi refuze nimic. Atunci zic ție, mă rog, nu mă lăsa. Știu că pot conta pe amiciția ta și nu permit Iar ești cu Birgea. Haide, mă, repede la Georgescu. Ajungem, așteptăm Birgea pe Ionescu peste câteva momente. Ia că-l. Ai avut mare noroc că am venit tocmai la pont. Dacă mai întârziam un sfert de ceas până la 2, mergea cu catalogele la școală și trecea notele în matriculă. Protejatul tău avea un 3. Și acum 7. Uite, te-am gândit eu ceva să zic, o întârziere de câteva minute. Păi, cum poate nenoroci un tânăr, rămânea Mitică Dăscălescu iar repetent, cu toate că ține la el atâta mamiță să dăscălească, la care ține piscupească, la care ține săchilărească, la care ține economească, la care ține diaconească, la care ține protească, la care ține mult grațioasă popească, la care țin foarte mult eu, la care...